Băieți, bine v-am găsit la un nou video. Astăzi m-am gândit să fac o hartă nouă. Haideți să începem să plecăm după niște lemne. Pare rău gânciu, dar va trebui să te omor. Din încoace. Așa, haideți să plecăm după niște lemne. Hopa, ciuc. Haideți să luăm niște lemne. Hai să spunem de luat acest lemn. Opa, hai să ne facem niște unelte. Am tămat un copăcel. Așa. Așa, haide că am revenit. Bucur că e un salutul. Ce este? Nu scrie. Scrieți în comentarii dacă doriți să fac episod cu Squid Game. Haideți să plecăm în baie. Pac. Ce este? What is this? N-am înțeles. Și o să camera așa. De bărci. Dar hai mai întâi să ne facem uneltele. Revin cu uneltele făcute. Băieți, m-am gândit să pornesc shader-ul. Mi-am pus ceva în mod care să pot să pun shader-ul sau să pun tricapitor. Revin cu tricapitor-ul sau cu shader-ul pus. Băieți, n-am putut să activez nici tricapitor-ul, nici shader-ul. Shader-ul mi pare că este pus, dar nu prea iese. Eu de obicei strâng 17 lemne, fuge de toate, de toate uneltele și de un furnace. Revin cu uneltele făcute. Pa! Am revenit cu uneltele făcute. Haideți să colectăm ceva lemn. Să vedem cum o fie. Fac niște băci. Eu voi pune pauză la video că nu cred să voi fi intersă cum spar copaci. Băieți, am spart greșeala nostru, chiar bine. Nu iarăși! Bă, nu lăsați, măcar nu mai lăsați, mă. Că mor! Oh, Doamne. Doamne, fie. S-o nervat, s-o dus? Da, s-o dus. Nu dați de asta. Короче, nu ca pe mine să sparg așa. Păi îmi sparg omul. Da, să ieși măcar în autostop. Hopa. Nu știu ce mă apucă hârcăitul. Așa, trebuie să caut ceva mâncare. Mâncare. Am găsit niște mâncare. Uite, uite cum am revenit. Haideți să... semințe. Ne. Carniță, unde e porcușorul? Băi, porcușorule. Bine, măi, o să facem mâncare. Trebuie să chiar să facem mâncare sau să găsim o sat.
Mi-a dat hunger. Du-te, bă. Trebuie să fac ceva în hou. Să fac ceva de mâncare. Un hou, bă. Și revin cu semințele colectate. Vedeți, ia că am colectat semințele și mă gândesc să fac o casă. Dar dăm întâi să plantez. Așa, băiețile, când este ziua mai bine. Uite, băieți, am revenit. Vreau să fac ceva o casă pe aici. Copacul ăsta trebuie de scos. Revin, așa mai bine, nu? Și să vă arăt ceva cum fac casa. Că nu știu să fac case bine. Asta e puțin. Acum am mai văzut că mai am o semință. Acum să dăm acești copaci la o parte. Haideți să colectăm lemn. Hai să mai facem până la copacul acesta loc. Acum să punem lemnul. Haide 5 blocuri. Of. Of, trebuie să dăm acestea la o parte, bă. Mă încurcă. O, Doamne, Na, ce să fac? Revin când mi-am găsit casa. Iar că mi-am găsit casa, e că cam prin colo mi-am găsit, cam pe încolo era în spawn. Ei, măcar acum am tot hangarul în găsit. Da, e bine că aici. Doamne, bă! Aplicați-mă să voi în pâine. E cât unde trebuie? Da. Păi, mie de copac, bă! Du-te, bă, și pune pâine de copac, mă nervezi.
ce fac și acolo. Lol, un stick de dort. Pac, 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 pac. O iță mai bună de ventiție. Ia cât lână. Bă, e bun, adică. Așa, pac, pac. Revin cu pământul spart. Bine, deja l-am săpat aici și am găsit niște eco. Ei, bine. Mira de colci aici, bă. Pac, pac. O mai este aici. Mai este aici. Bă, mi se cam strică, mi se cam strică exul și lopata. Opa. Tu? Asta aici. Maș de aici, așa nu trebuie. Maș, nu trebuie. Așa e, nu trebuie. Văd că crește. Revin cu lemnul, cu ocul colectat. Băieți, am revenit cu lemnul colectat. Trebuie să fac și un ex. O băiet vine noaptea. Revin când? O bă, deja nu e bine. Repede, repede, tan, tan. De! Gata, bă! Și ne avem scheleții ăștia. Și niște bun miel. Așa cât sămânță, trui, un în plus, nu e rău. Așa, haideți să începem podeala. Că am colectat foarte mult lemn. Deja s-a umplut. Bă, să începem să vreau să vin ploaia. O să așa vin niște bă! Pe n-altul nu putea să am pus. Nu, măcar nu se vede și roada. Nu mi-a dat o ață. Normal, confunde. Păi nici nu pot să mă smurgă. Una, două. Unde până? Iar un filetei. Unde? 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 Căcat. Căcățelule. Căcaș pe om.
Să mor! Tocmai bine să scot o ploaie. Întâlnește? Ia ca bravo, vedeți dacă poate. Ne, uite, așa mâine. Eu m-am văzut cum am pus lemnul ăsta. Măi, Dumnezeu. Și... Pățăt. Хорошо, что мало. Мозги мы тут понькали. Ну, так ревизом фокус. Băi, trebuie să fac urgent niște mâncare, bă. Fac acum mai repede o pâine. Asta nu mai ați mai jote. Pa, pa, pa. Hai să facem o casă. Trebuie să-l iau aici. Măcar a făcut ceva? Hi, măcar a făcut, măcar atâta. Hopa! Boca, coca. Boca, boca. Nie komu. Co ten kakao. Păi nu mai bine folosesc eu pe ăsta până s-o strica. Eu nu cum am văzut că nu prea vorbesc. Eu ce va fi o serie asta.